Un lătrat chema liniștea. Eram la o masă și ascultam o sticlă verde din care ieșea fum. 4 oameni treceau pe stradă în direcții diferite. Cel mai probabil erau 4 și se mișcau repede. Ca să nu mă vadă, negasem degetul arătător cu o ață neagră. Nu îi puteam distinge clar, dar știam cumva că unul avea un braț în loc de cap și în palmă țineam un ochi de plastic. Cineva îmi spunea că ăștia 4 se întâlnesc în interiorul unui atom de limbă de vacă. Ei continuau fiecare să meargă în direcția lui. Firul ăla negru mă strângea pe deget. Ăștia 4 au venit atunci în fața mea. Unul se lungea în sus, altul trăgea într-o parte, iar al treilea se topea încet, răsucindu-se ca un arc. Am crezut că e bine să mă dezleg și am dat jos ața. Prin tăietură de sub piele a apărut un melc, fără cochilie, și a prins firul negru. Atunci mi-a trecut prin cap că semăna cu o limbă de vacă. Aveam sentimentul că în aer pluteau câteva rângete. Ploua, era răcoare și câinii lătrau defect. Evergreen. Înțepătura momentului prezent nu se vindecă prin scris și mă refer numai la acele amintiri, la acele mituri în formă de pâlnie. Umbra creștea de partea umerilor și ne destupa auzul. Acum părea să aibă rădăcini latinești. Tot încercam să văd ce era scris înainte de el. Din nou eram la masă. 2 felii de cristal erau întrerupte de tăcerea ta binevoitoare în fund. Soarele nu se oprise și noi eram atenți la cuțitul animal. Fac o chetă pentru iarbă sau alcool, dacă m-ați putea ajuta. Mă scuzați. Băiatul cu skateboardul teoretiza despre taina hoției. Cred că așa se comportau locuitorii din Macua. Liniștea trecuse înaintea noastră pe malul celălalt. Dar nici asta nu mai contează. Și în sfârșit ultimul poem. Șuier pe suprafața neagră. A plouat numai în spate, când somnul meu s-a auzit sub ghețar. Câtul roșu al bacajelor se întindea lent la frig. Erau dintr-o carte despre acordeon. Tu privește-mă mai târziu. Acum am înghițit un craniu imens de tobe. Alte câteva crengi, noaptea lungi, păstrau pe vârfuri urme de strigăt din tunelul cu pene. Sânge din pântec, adică de ceață. Fruntea crestată. Visez că desenez un arc. Rostesc de câteva ori același număr până ajung la mirosul dorit. Jumătăți de fructe înainte de ploi. Întunericul pătrunde în liniște. Albastrul a îmbătrânit, se retrage între bărci, ca între morminte de râuri. Trupul tău avea unghii frumoase, pe cer. Cuvintele mi ies ușor, pe nevi. Atunci trebuie să plecăm pe rând. Coloanele se venerează între schelete diferite. Nimeni nu mai zice nimic. Pietrele stau împreună și le cresc rădăcini după ce mor. Iar din arc îmi fac o semilună. Mulțumesc! Nu știu dacă am estimat timpul corect, dar pornesc. Cred că l-ai estimat. Când vine bună de poezie, să sperăm că estimat timpul așa cum trebuie. Vreau să vă spun că Petrişor este cunoscut mai ales pentru faptul că lucrează la editura Aius, al cărei director este domnul Nicolae Marionescu, pe care îl salutăm, se află în sală și mulțumim că este prezent astăzi aici. Și secretar general, domnul Mihaela Chiriță. Da, este și dumneavoastră, acum observ. Și secretar general la revista Mozaicul. Ce nu se știe sau ce se știe mai puțin este faptul că Petrişor Militaru, sau mă rog, prietenii știu acest lucru, în 2010 a încheiat 2 doctorate pe care le-a susținut simultan. Știam că nu vrei să spun, dar trebuie să spunem. Și aceste 2 lucrări de doctorat, una dintre lucrările de doctorat făcută aici la Universitatea de Craiova și încheiată cu domnul profesor Ovidiu Ghidirmic,
s-a transformat într-o carte care a apărut în anul 2012 la editura Aius, se numește Prezențe angelice în poezia română. Cea de-a doua teză de doctorat, coordonată de Basarab Nicolescu, o teză terminată în domeniul filozofie, studii transdisciplinare, partea secundară, cum apare pe diploma de doctorat, care și ea s-a finalizat într-o carte apărută la Curtea Veche în 2012, se numește Știința modernă, muza neștiută asupra realiștilor, are o prefață scrisă de profesorul Basarab Nicolescu. Cealaltă, Prezențe angelice în poezia română, este prefațată de Cătălin Ghiță, lector universitar, doctor la Universitatea din Craiova. Eu îl felicit pentru nebunia asta de a face două doctorate în același timp. Știu ce înseamnă și nu este foarte ușor, mai ales că le-a și încheiat într-o carte. Și acum o să-l rog pe Petrişor să ne spună ce are de spus despre poezia lui Dominique. Te rog. Respectăm. E curajos, Dominique, când spune mie asta. Asta e. Să fie un discurs la celălalt pol. Eu i-am dat și un titlu discursului meu, dezarticulat, și am spus așa. Dominique Iordache scrie erozii. Erozii este o combinație dintre erezii erotice și poezii. Deci, și o să le luăm pe rând. Sunt mai multe aspecte care cred eu că definesc poezia lui Dominique Iordache. Partea cea mai plăcută din punctul meu de vedere este că nu este numai o ființă sensibilă, ceea ce pentru mine n-ar fi fost suficient, ci este și o persoană foarte pasională. Și din fericire, acea pasiune răzbate în aceste poeme, este o anumită vitalitate, este un anumit erotism, astfel încât poeziile nu sunt doar sensibile, slavă Domnului. Și asta face ca poezia ei să fie complexă. Fiindcă altfel a fost foarte monotonă și am citit atâta poezii până acum la vârsta mea, încât deja nu le mai suport pe alea care sunt doar afective. Prin urmare, avem în poezia lui Dominique Iordache, de exemplu, în prima poezie pe care le va citi, fiindcă ea le-a și numerotat. Și asta mi-a ușurat mie munca. Pot să mă raportez la ele. În primul poem, toamna apare ca un anotimp al interiorității, al trăirilor intense în cuplu, al lovirii cu trupul, al lovirii de trupul concret a celuilalt. Versurile care domină în acest poem sunt simt, zdrobești, strobesc, țâșnesc. Deci, când vorbim de pasiune, vorbim de pasiune, în glumă. Iar în centrul imaginarului din acest poem este substantivul scorbura. După aceea apare aproape obsesiv cuvântul ploaie, dar este acea ploaie care trimite la cădere, la acea cădere care în limba engleză este foarte mișto sugerată de verbul falling. Este vorba de acel falling in love. Și această cădere în iubire este foarte frumos exemplificată de și tulburător exemplificată de Dominique Iordache în al doilea poem. Nu o să citesc versurile, fiindcă o să le citească ea, dar e o polaritate foarte interesantă care apare în acest poem. De exemplu, intensitatea ca valoare pozitivă este văzută în contrabalans cu tulburare. Și în același timp i-am dat seama că ea opune polaritatea din cuplu ideii de inversiune, fiindcă iubitul apare pe tălpile ei cumva inversat. Și polaritatea, dacă iubirea este împlinită, se transformă în armonie, iar acea inversiune se transformă în comuniune. Psihologic vorbind, este foarte interesant faptul că procesele care aparent sunt tumultoase și care pot să-ți dea senzația în poemele lui Dominique Iordache de neîmplinire, de fapt ele foarte fin se sublimează. În ciuda acestor zbateri. De asemenea, elementul care apare foarte des în poemele ei este apa. Dar este o apă
eliberatoare, o apă care, zice ea, din frunte însâșnește apă. Când m-am abținut și până m-am citat și un vers. Este o apă care pune în paralel plinul cuvintelor, plinul poetic al cuvintelor, versus plinătatea apei. E una dintre imaginele cele mai frumoase pe care le-am întâlnit la ea. După aceea este un poem pe care m-a amuzat, se numește M-am dus să-i văd pe Comartin și Fancu. Și mi-am notat aici așa foarte serios, nu trebuia. Și cred, poemul, ca să vi-l rezum, se numește Dominique Iordache în drum spre pomii lăudați. O să-l citească și o să vedeți ce a pățit ea în drum spre, plecând foarte entuziasmată, ce a pățit. Bine, acum Martin și Vancu nu au nicio vină. Vancu, de fapt, fiind un poet foarte intens, la rândul lui. Oricum, poemul se termină foarte frumos. Am plâns și m-am înălțat. M-am văzut de sus, aveam tălpile murdare. Și eu am continuat poemul, că nu m-am putut abține, aveam creștetul plouat. Ca să vedeți culmea comentariului. După aceea este poemul al cincelea, care se numește Cu teamă și care sigur o să vă placă, unde spune despre el că îl strecoară. Și mi s-a părut mie că îndemână în acest poem femeia strecurătoare, care pe de-o parte îl filtrează pe bărbat pe propria prismă și nu iartă nimic, și pe de altă parte femeia ce se strecoară. E interesant să citim cu atenție poemele femeilor. Iar concluzia pe care am tras-o în acest poem este așa: iubește-ți aproapele ca pe tine însuți, capătă valențe senzoriale gnostice. Deci, ia îndemnul acesta biblic, că tot îmi spune mine că rescrie Biblia, lucru pe care îl luau foarte personal. L-a luat într-un sens propriu, ceea ce e foarte bine. Acum, poemul numărul 6, cred că o să se supere pe mine la final, dar așteați comentariile mele. Se numește Amareala este iubirea. Nu am la asta. Este un poem foarte fain, în care e un vers minunat, un Hristos femeie care merge pe stradă, iar finalul, amintirea ta în fâșii, un obiect pe care îl admirăm, apoi schimbăm între noi întunericul. Iar în următorul vers, în următorul poem, ultimul vers este așa: să mă învelesc cu întunericul tău. N-am mai întâlnit la un întuneric atât de intimist. Iar partea cu erezia ați văzut-o, un Hristos feminin. Sper că fețele bisericești nu vor citi volumul. Deci, până la urmă, asta ca o morală, eu am tradus-o ca pe iubire tonică cu aromă de chinlei. Da? Deci ceva pe care Duminica s-a augurat-o, nu? Să nu credeți că am vrut să deschid atmosfera lor. Există o anumită teamă, este atât de feminină Dominique Iordache în poem, încât îmi permit să spun, există o anumită teamă în poemele ei pe care o exprimă și care nu poate fi polarizată decât o dorință exuberantă și pasională. În poemul Fără să fug, de exemplu, are loc, culmea, o dezidentificare a eului de corpul fizic. Iar întâlnirea cu celălalt stă sub semnul tactilului nocturn, sub protecția presimțită și nerostită a lumii. Și, practic, luna nu apare niciodată în poemele ei, dar apare sub ipostaza masculină a întunericului. Și, practic, întunericul este substanța apropierii erotice. Ce mai mi-a plăcut? Mi-a plăcut că zice: mă închin la Dumnezeu verdeților. Nu am cucerit acest vers. Nu contează că e Pan, Artemis, Cernunos sau Marea Zeiță. Iarăși, e plină de erezii poezia lui Dominique Iordache, așa trebuie să fie poezia. Mă fac că plouă. Deci, atenție, în poezia lui Dominique Iordache, când nu plouă, ea simte nevoia și spune: mă fac că plouă. Deci, oricum trebuie să plouă. Este un anotimp al ploii. Apare foarte des ploaia. Este ceva ce o definește la nivel arhetipal. Și, din nou,
zice la sfârșit și să sor cu versuri. Sunt foarte senzoriale. După aceea apare și soarele, dar bineînțeles că apare ca astru nocturn, ca guvernator al visului. După aceea este vorba de poezie, de nuditatea poeziei. Citesc, poezia este goală în stradă și zice să constat că are 9 suflete. Deschide deodată ochii, vorbește despre mizeria asta de asfalt. De unde l-am dedus că poezia Dominique Iordache are suflet de pisică. Că numai pisica are 9 vieți și dacă poezia are, nu? E o deducție. Și, în sfârșit, în poezia reflexie de mai spre final, este una din poemele contemplative în care Eul își creează propria imagine despre subiectul dorinței, care este deduplat, detriplat, în ochiul înfrumutat al privirii celuilalt. Zice așa: când mă uit în oglindă, te văd pe tine cum o privești, văd o femeie în ochiul stâng și o altă femeie în ochiul drept. Restul, finalul poemului, în ochiul stâng. Și ca să nu fie numai pasiune și să fie și rațiune, are și un poem în care pe mine m-a dezamăgit, pune pasiunea în balanță cu rațiunea și zice să ne sărutăm până nu iese profesorul din mine. Asta mi s-a părut de-a dreptul minunat. Semn că supraeul este prezent, semn că intervine cenzura, intervine și rațiunea, dar culmea, este conștientă de asta și atunci zice: haide să ne sărutăm acum repede. Așa se numește. Poate ne sărutăm repede, se numește poem. Prin urmare, este o poezie proaspătă, o poezie care emană viață, care emană erotism și care te duce cu gândul la tinerețe. Mulțumesc! Simt eu asta? O să te rugăm, Dominique, după ce ne exemplifici cu poemele, să vedem câtă dreptate are Petrişor sau nu, să-i dai și noi dreptul la replică. Nu știu cât de curent a fost eu, dar... Nu știu, o să ne mai gândim. Adică vorbesc în numele meu. O să te rog, Dominique, să ne și citești. Da. Nu știu, mai trebuia, mă gândeam dacă mai trebuie să citesc. Neapărat. Păi ca să vadă dacă ce am spus eu e adevărat sau nu. Aici. Nu am putut abține. Prima poezie, niște toamnă. Ceea ce simt înfipt în inimă, o scorțură, cu o mulțime de păsări care intră buruc. Întunericul din sânge, în care își bat aripile, au cules toate boabele, toată zeama aceea roșie, în ce vei face vin în toamna aceasta, mă sperii, și tu, pregătit cu pomnitori, pândești să se așeze, să cadă în mine, cu penele muiate în sânge, îmbătate de zgomotul înfundat al pulsului, și tu, pregătit cu pomnitori, pândești să se așeze, să zdrobești cu picioarele, să curge mâșdeaguri uitate de Dumnezeu în mine. Ce departe sunt, când mă uit de sus, văd o apă curgând și nu știu să înot, să fac pluta cu mâinile sub cap, indiferentă, între două lumi curgătoare, îmi duc mâinile înainte, țâșnesc deodată spre corpul tău, mă zdrobesc pe carne adevărată. Tremuri. Reflectez. Când am plecat de acasă, ploua. Mă uitam pe jos și vedeam cerul. Sub tălpile mele, oamenii mergeau în alte direcții. Trăiai cu capul în jos. Mă gândeam că stai în picioare și îți pui tălpile în dreptul tălpilor mele, să mergem împreună, tulburând. Doar cu spatele. La fântână să cară apă în cuvinte, până în poezie ajung udă, strâng în pumn cuvintele și sol, cu sete, până când din frunte îmi țâșnește apă, care îmi curge până la mijloc. De la mijloc îmi țâșnește apă, care îmi curge până la tălpi.
Atunci încordez degetele de la picioare și din fiecare țâșnește câte un izvor la care eu mă duc să umplu cuvinte. Îmi vine să le ciocnesc deodată unele de altele, să le simt plinul cum pleznește în afară, să-mi preseze adâncul din fundul palmei, să mi se bucure carne, fără țipăt, fără țipăt. Am dus să-i văd pe Comartin și Bancu. Ieri m-am dus să-i văd pe Comartin și Bancu. Frumos îmbrăcată, pe o seama mosc și smirnă. Am nimerit pe un drum cu gropi și tărâmiți. Unele erau negrite, păreau recuperate de la case în flăcări. Atunci s-a dezlipit alba de la sandal. M-a înțepat inima în jur, nu era nimeni. Doar case galbene. M-am gândit să merg de sculță, să ajung acolo și să râd. Când am pus piciorul gol pe pământul rece, mi-am dat seama că nu am 20 de ani. Mi-am dat seama că nu am 30 de ani. Mi-am dat seama că nu am 40 de ani. Am plâns și m-am înălțat. Am văzut de sus. Avea tălpile murdare. Cu teamă. În unele morți nu pot să adun. De teamă că nu sunt iubită. Îmi las plapele întredeschise și te strecor câte puțin. Ți-am învățat atât de bine ochii, încât cred că sunt ochii mei. Și buzele ți-le-am învățat, încât cred că sunt buzele mele. Mi se face atâta sete de tine, încât cred că sunt tu și mă îndrăgostesc de mine. Amăreala asta iubire. De exemplu, o fereastră din lemn vechi, în formă de cruce, cu un pervaz alb acoperind în gravă moluzul. Mai bine să mă rostogolesc arzător, cum este nisipul, cum este zahărul, să mi se lipească de piele, cu topii încurgându-mi pe coaste, să râd nervoasă, în dulceață, în greață, pe buze, pe limbă, pe carne, să țip, să țip, să țip, ecou se învârtește pe tavan. Nu-i nimeni aici. Îmi întorc brațele de pe o parte pe alta, închid ochii și cobor în serpentină, în vârtej, fără frâne, să termin odată. Oare ce-o fi dincolo? Un obiect albastru. Niciodată nu ne-a legat această culoare, doar speranța și cerul sub care am stat. Ochii câinelui neadormit, pândind din jugulară, și oceanul, ca o imensă promisiune, cu buza răsfrântă, îmi linge picioarele. O, Doamne, iartă-mă! Un Hristos femeie care merge pe stradă, cu inima cât o bășică imensă, gata să pleznească. Tu, și amăreala asta e iubirea, e fierea, care îmi curge din gură în fiecare noapte, albastru. Amintirea ta înfâșii un obiect pe care îl admirăm, apoi schimbăm trăgul întuneric. Fără să fug. Cred că am mai citit-o și data trecută de asta. Oricum și unii dintre pe care o cunosc. Mă uitam pe o felie de cozonac. Am început să mănânc, dar nu mâncam eu. Corpul meu mânca și era lacom. Și mi-a devenit indiferent. Mi-am ridicat mâinile, el mânca și gura amesteca fără silă. Am dus la fereastră ca să stau ghemuită. Mai bine să fii tu aici, să privim fiecare sfârșitul lumii din celălalt, să mă învelesc cu întunericul tău. Chinul existențiale la marginea băntoacei. Mă închin la Dumnezeul verdețurilor, pentru că văd și eu în sfârșit ierburile și pe ierburi se zbat oameni, le cresc din umeri lopeți, ca smale, sape, niște seceri. Le scutură toți deodată, pe marginea norilor târe lungi de greblă, trasează drumul ăstora care sunt în jos. Simt și pe șirul spinării mă facă plouă și umblu la umbrelă. Nici nu apuc să deslușesc semnele hieratice ale greblei. Ele se desfac ca niște ouă sparte în tigaie, îmi cad la picioare. Atunci se hotărăște totul. Nu pot decât să fiu o pompă calmă și să sorb versuri. Înmulți. Azi noapte
Am visat că am luat totul de la capăt. Aveam o căsuță în munți. În fiecare zi cineva mi-aducea un ziar vechi în care eram lăudată pentru faptul nemaipomenit de a lua totul de la capăt. Soarele părea identic. Doar alerga cu lucruri, cu mine, cu animale sălbatice. Visam în fiecare noapte că nu e așa. Te căutam în gazete, unde scriai despre lumea ta, mereu mai îndrășit. Eu treceam peste un fir de apă. Sclipea în el dragostea mea. O, îmi sclipea dragostea mea. Orașul în care scapi. Și ce să mai scrii când poezia iese goală în stradă, aruncată de la pervaz, și eu pe acolo, pe sub geam, să mă aplec asupra ei, să o cercetez, să constat că are 9 suflete. Deschide deodată ochii, vorbește despre mizeria asta de asfalt, peste care puștoarece zemoase alunecă spre canal. Sirena și mugetul străzii își umplă șuruburile până încep să stârțe. Orașul cască gura în care scapi tot și nici să formezi unul, doi, nu mai e timp. Poezia a luat-o la sănătoasa, bătându-și șoldul cu o mână, cealaltă în aer tăpice. Reflexie. Când mă uit în oglindă, te văd pe tine cum mă privești. Văd o femeie în ochiul tău stâng și o altă femeie în ochiul tău drept. Amândouă întorc capul odată cu mine și clipesc odată cu mine. Nu le cunosc pe niciuna.